Dan. Te mai supără. Dragii mei, încerc să vă spun câteva glume despre Costică Popescu, un cetățean onorabil al acestei țări în perioada asta de capitalism dezvoltat, mă rog, cum dracu fie la noi aici, care era la serviciu și se duce la șeful lui și zice: șeful, am și o rugăminte la dumneavoastră. Pot să mă duc și eu să plătesc impozitul, că e ultima zi, că dacă nu îi aia cu 5% cu reducere, cum zice. Ce da, duce. Pleacă el și cum ajunge pe culoare când să plece, biroul de resurse umane. Un tip era întrebat de comisie. Și discuția e următoarea. Zice: sunteți cenzurați? Nu. Sunteți respins. Stai, că nu ați cer. Nu, ne trebuie persoane supuse. Da? Bun. Pleacă el și pe drum se întâlnește cu Bulă, prietenul lui, care tăia 2 sacoși. Ce faci, mă, dă-mi bune? Păi ce fac? Am fost în pădure și am cules ciuperci. M-a cerut soacră mea. Păi tu ești nebun? Și dacă s-o tărbit? Cum adică dacă? Ajunge la impozite și taxe, acolo nu era nimeni. Nici o coadă, nimic, să așează. Foarte multe colegi care... Da? Da. Dar și nu era nimeni. La oficiu acolo intră, o acritură în spatele ghișeului. Doamne, știți, am plecat de la serviciu, vă rog frumos să-mi dați și mie să plătesc eu. Stai la rând! Să uită ăsta în stânga, să uită în dreapta, nu știu, ce era nici treabă. Noi n-am chef de glume, vă rog frumos, să am plecat. Nu înțeles să stai la rând, dar nu e nimeni. Băi, ești nesimțit, cum nu stai la rând? Mamă, să-mi furie ăsta și prind ghișeu, îi scapă o palmă. Asta e trezită din somn așa, zice: cine a lovit? La care eu nu știu, dom'le, în aglomerația asta să moare. Pleacă de la oficiu, plătește și la semafor vede un Ferrari meseriaș, un peizadea de asta care era la volan. Polițaiul îl oprește și zice: vezi că n-ai acordat prioritate pe trecerea de pietoni. Auzi, băi, spune că nu știi cine sunt eu? Și nu știu, n-ai întrebat-o pe măta, eu de unde dracu să știu cine ești? Se întoarce la birou, când ajunge la birou, un coleg îi spune, zice: bă, nu știu ce dracu să mă mai fac, să fiu al dracu dacă mai întâmplă, mi s-a spart casa de 5 ori. La care ăsta zice: bă, știi ce soluția mea? Pune pe casă biroul forțelor de muncă și să vezi tu că nu mai trebuie să faci nimic. Pleacă de la birou și se duce la un șpriț. Era vineri, se întâlnește cu niște prieteni și stă la o masă. Când ajunge acolo, unul dintre amici zice: bă, aseară nevastă mea călca. Eu stăteam la televizor cu telecomanda în mână și nevastă mea zice: de ce mă contrazice? Eu zic: Doamne, iartă-mă, dar n-am zis nimica. Da, dar gândește agresiv. Al doilea prieten zice: am vorbit cu nevastă mea weekendul trecut și am avut următorul dialog. Zice: vrei să avem un weekend superb? Da. Ne vedem lui. Pleacă de la cărciumă amator și se duce el cam cu 2 cărări așa și se întâlnește cu, îl vede pe unul care împingea cu degetul într-un săp. Și ăsta zice: ce faci acum? Ce dracu să fac? Vreau să sun la slănerie, să mă duc acasă. Și insistă că la etaj e lumină. Ajunge în fața blocului, când ajunge în fața blocului, stă el ce stă, se vede ceasul 2:30, 3, nu știu cât era. Intră în casă, nevasta se uită la el, nevasta se uită la el și făcea rebus. Zice: unde vii la ora asta? Din Câte. Se scoală dimineața, vai de mama lui, păreri de cap. Dimineața cu 1000 de era, atâta beție, nu mai știa de el. Se uită în
jur, vede că totul e în regulă. Și la un moment dat, uitându-se să duce la baie, vrea să vomite, nu poate, să întoarce înapoi, să baită iar și trece pisica pe fața lui și el zice, nu mai dropăie, futus Hristos. Capul de nebunesc. Se hotărăște să plece, asta e ultima, și cu mașina să meargă spre mod. Când ajunge pe șoseaua de centură, îi mare motor. Mare motor, se uită la el, deschide capota, stă și se uită ca prostul la motor. La un moment dat, în eter, aude o voce. Zice, vezi mă, suflă mă în bujii. A zis, mă, frate, suflă mă tâmpitule și vine un calț pe el și arată cu potoalea zâmbăjirea mea, suflă în el. Suflul ăsta pleacă după loc, se duce mai departe, la 500 de metri pe partea dreaptă, trage, era un cioban. Zice lui Cioban, zice, bă, mâncați, cine băie ce mi-e paranormal, ce Hristosul mă ție? Mi-a zis, nu, mai devreme, de așa stă Ciobanul să uite la el și cum era calul? Și cum adică cum era calul? Păi ce culoare avea? Păi, pe dracu, era alb. Ai avut noroc, mă. Ai avut noroc că dacă era ala negru, nici nu știa mecanică și te ținea de vorbă pe jumătate de oră. Mulțumesc, Alex.